Eu sunt un genial amestec de poezie și de proză. Eu sunt extrema întrupare și ultima metamorfoză a spiritului, care luptă de zeci de veacuri să supuie materia din care zilnic își modelează o statuie. Eu sunt un sarcofag de note îmbălsămate, un album în care o primadonă moartă dă gratis un concert postum. Prin mine mor ca să renască vibrații pentru mai târziu. Eu sunt ce n-am fost niciodată și un sfert din ce era să fiu. Un capel maestru invizibil comandă pâlniei sonore trei game ultraviolete și alte trei multicolore. Pe când bagheta lui ocultă, bătând frenetica măsură, înscrie notele în aer pe o închipuită partitură, eu sunt un mecanism precoce, sunt o cutie ventrilocă, un fericit concurs de piese cu acțiune reciprocă, șuruburi, ace, manivelă, sunt arcul primului avânt, trompetă, placă, diafragmă și dracu știe ce mai sunt. Pornesc metalice acorduri și în ritmul unui dans romantic se înalță crezi tumultoase ca o tempestă pe Atlantic, apoi coboară, se întretaie și mor încet ca un ecou produs de zborul unei muște în cavitatea unui ou. Dar placa se învârtește într-una ca un perpetuum mobile. Pe ea și-a imprimat scheletul un șir de sunete fosile prin care oamenii de mâine vor ști cum fluierau străbunii. Căci ce e placa? E un zero în exercițiu funcțiunii, o suprafață cântătoare, un ghem de note, o tipsie, pe care doarme o romanță căzută în catalepsie. E o spirală, fecundată de vârful unui ac virgin, Caruso, Batistini și tragicul Shariapin. Eu sunt, dar nu. Antichitatea mi-a împrumutat un nume straniu. Din trei silabe, frontispiciul nemărginitului cavou. Eu sunt trecutul care geme cu rezonanța unui craniu în golul căruia viața își cântă ultimul ecou. În pădurea de cristal, ca un alb decor de teatru, stau copacii verticali. 3 plus 24, înger trist de abanos, înger mic, s-a trezit cu fața în jos, într-un cuib de borangic, un luceafăr ideal, verde, i s-a prins de gene, ca un fulg de papagal, din pădurii braziliene, iar căpșunii de pe jos îi trimit în nări mireasmă de tămâie și aghiasmă pruncului de abanos. Astăzi în sufragerie dormitau pe o farfurie necăjite și mânjite 10 ouă înroșite. Un ou alb abia ouat, cu mirare le-a întrebat: ce vă este, frățioare? Ce vă doare? Nu vă ninge, nu vă plouă, stați gătite în haine nouă, parcă Dumnezeu mă ierte, n-ați fi ouă. Suntem fierte, zis un ou rotund și frez, lângă pasca cu orez. Și schimbându-și brusc alura, toate au început cu gura: până la urmă tot nu scap. Ne gătește de paradă, ne ciocnește cap în cap și ne zvârle coaja în stradă. Ce rușine! Ce dezastru! Preferam să fiu omletă. Eu, de m-ar fi dat la cloșcă, aș fi scos un pui albastru și eu unul violet. Eu mai bine ar fi să tac, așa galben sunt, că-mi vine să-mi închipui că pe mine m-a uat un cozonac. Baloane mari de spumă albă prin grădini și zarzărul și vișinul și perii stau gata să se înalțe din tulpini spre cerul primăverii.
Caisul nostru s-a gătit la poartă cu panglici albe, ca în tablouri vechi, și cu zulufi de floare la urechi, cum astăzi nicăieri nu se mai poartă. Pe strada mare ies flori înalte la plimbare, în rochii de sezon ușoare, cu toate că e o vreme așa de schimbătoare. Ah, fetele, și mai ales cucoanele, când vine primăvara, sunt dulci și colorate ca bomboanele. Pe cea care a trecut o cheamă Clara, fiindcă are ochii albaștri tare și gura ei cu ruj ca de coral, surâde vertical. Un mic vârtej, copil al neființei, de-a curmezișul străzii rătăcit, nebun în jurul lui s-a răsucit, să-și prindă coada galbenă cu dinții. Departe, în azurul dintre nori, se arată bifurcat pe cer un șir subțire de cocori, o escadrilă de pe vremea lui Homer. De două ceasuri, tremurând în stradă, cu ochii plini de multă resemnare, își face planuri extraordinare și în mintea lui rostește o tiradă. Poftim la geam, sublimă arătare, de-ai auzit tăcuta serenadă, te-a plecat ușor pe balustradă ca să trimiți în vânt o sărutare. El speră încă, poate cine știe, de la distanță, prin telepatie, va înfiripa cu ea un dialog. Dar inima îi se strânge ca într-un clește, pe când vardistul trece și șoptește cu un zâmbet straniu. Circulați, vă rog! Trec ani, trec lunile în goană, și în zbor săptămânile trec. Rămâi sănătoasă, cucoană, că-mi iau geamantanul și plec. Eu nu știu limanul spre care pornesc cu bagajul acum. Ce demon mă pune în mișcare? Ce taină mă îndeamnă la drum? Dar simt că mă apasă pereții. Eu sunt chiriaș trecător în scurtul popas al vieții. Vreau multe schimbări de decor. Am stat la mansardă o lună, de acolo, de sus, de la geam, și ziua și noaptea pe lună priveam ca la teatru, madame. Când luna-mi venea la fereastră, orașul părea că mă cheamă să-i văd în lumina albastră fantastica lui panoramă. Mai sus, într-o cameră mică, făceau împreună menaj un moș, un actor și o pisică, iar dincolo, jos la etaj, o damă cu vizite multe și alături de ea un burlac, un domn serios de la culte, cu cioc și cu ghete de lac. De acolo, pe o vreme ploioasă, mi-am pus geamantanul în tramvai și abia am ajuns până acasă. Pe Berzei, la Conu Mihai. Țin minte și acum grădina, ferestrele unse cu var. În față sta cu Ana Irina și în curte un fost arhivar. Vedeai răsărind la oaltă un colț luminos de iatac, pridvorul cu iederă înaltă și flori zâmbitoare în cerdac. Pe atunci înflorea liliac și noaptea cădea parfumată, umplând de miresme cerdacul. Și avea arhivarul o fată. Stam ceasuri întregi sub umbrarul de flori, așteptând neclintit
că avea obicei arhivarul să sfărâie noaptea cumplit, târziu, când se da la o parte perdeaua, părea că visez. Și iar am plecat mai departe, de teamă să nu mă fixez. Străine priveliști fugare, voi nu știți că în inimă port o dulce mireasmă de floare, parfumul trecutului mort. Și-am stat la un unghi pe romană, ți-o minte, dar unde n-am stat? La domnul Manuc, o persoană cu nasul puțin coroiat, la doamna Mary, pe regală. Oh, cum mă ruga să nu plec. Mi-a scris chiar o carte poștală, pe strada Unirii, la Șbec, pe Grant, lângă birtul lui Sbierea, pe Viting, pe Tei, la Confort. M-a dus pretutinde în puterea acelui aș tainic resort. Că așa mi-e viața, o goană, și astfel durerile trec. Rămâi sănătoasă, cucoană, că-mi iau geamantanul și plec. În plasa gândurilor mele de lumină ți-am prins imaginea. O viespe, subțire în mijloc, ageră și fină. O adiere poate să o desprindă din luminosul ei hamac, să cadă ca o floare pe fața unui lac să-i tulbure, metalica oglindă. E seară. Plopii înșirați în zare se sting departe, văpăi de umbră facle funerare la căpătâiul zilei moarte. De ce să-mi stai zadarnic împotrivă? Rămâia mea. O, nu te zbate, dulcea mea captivă, rețeaua fină s-ar cutremura și fiecare fir întins prea tare mă doare că le-am urzit păianje în solitar, nu din argintul razelor de lună, ci din fiorul unui vis bizar pe care noaptea mi-l aduce în dar ca să-l trăim o clipă împreună. Uite, ai un dar în casă, vorbe bune cu temei de la dama cea de verde, dar să te ferești să-l iei. Pentru că nu minte cartea, ea ghicește orice gând. Vezi, cu dama cea de tobă ceartă, lacrimi pe curând. Hei, dragostea pe drum de seară, cu un crai de ghindă și gând la gând cu bucurie, chiar o veste vei primi. Serioasă visătoare, cu ochi negri și cu minți, a rămas privind copila, gura babei fără dinți. Cum e crai de ghindă, babo? N-al și oache, ești fata mea! Și cu ochii mari și umezi și cam palid, nu-i așa? Seara, când să se dezbrace singurică în iatac, pe obrajii ei se aprinde floarea rumenă de mac. Și privindu-se în oglindă, își sărută brațul drept. Crai de ghindă, crai de ghindă, vin la mine că te aștept. Zice că de mult odată un pitic s-a însurat cu o văduvă bogată ce fusese măritată cu un mare om de stat. Și-o fi dus altă dată o viață mai tihnită,
dar la urmă și piticul a făcut-o fericită. Cu muncă și cu răbdare poți face cătunul mare.